era Zapelea, era Draga Olteanu Matei, era Sebastian Papaiani, era... Nicu Constantin. Da, Nicu Constantin. Multe nume pe care e deprizos să spunem că le regretăm. Da, Asta din e păcate. de la Și sine ultimul cu înțeles. care am jucat a fost domnul Gheorghe Dinică în serialele acestea, telenovelele acestea de mare succes, Inimă de țigan și Regina. Și a fost o mare pierdere pentru nația română, zic eu. Și nu care numai sunt pentru așa teatru. ultimele amintiri pe care le aveți de pe platouri? Atmosfera, cum se mișcă lucrurile, cum se mișcă ultima oară? Unde? Aici, în telenovelele Da, astea? ați spus și de Gheorghe Dinică. Chiar de domnul Dinică ne întâlneam, am filmat ultima oară în serialul de epocă Aniela și ne întâlneam în parcuri unde stăteam lângă locul în care se filma. Și, În 2009? Da, în 2009. Se plimba pe acolo și îmi zicea Olteanca mea iubită, deși eu nu sunt olteancă, dar el mă știa din... Ați făcut un renume pentru Da, Craiova. am făcut un renume din cauza rolurilor pe care le-am făcut, Olteanca, din cele două seriale, dar aici eram deja ardeleancă, că am jucat în Aniela o ardeleancă. Și ziceam, maestre, ce faceți? Și tu zicea, nu știu, sunt obosit, dar nu părea bolnav sau să zici că ar fi atât de îmbolnăvit încât să moară peste o lună, două, și a fost un șoc. Fără îndoială pentru toți colegii de platou. Da, a fost foarte trist și ne-a părut foarte, foarte rău, dar ne-au rămas filmele lui, piesele lui de teatru și... Este cea mai mare moștenire până la urmă și trebuie să ne considerăm privilegiați și îndreptățiți să urmărim, să revedem, să ne aducem aminte, să povestim altora despre... Să povestim. Așa pot să povestesc despre profesorul meu de teatru, cu care am deschis ochii, pe domnul Dem Rădulescu. Pe care îl apreciez foarte mult. Aveam 7 ani, cred, când mă uitam la dumneavoastră. Îl adoram și am fost studenta lui preferată, chiar la un moment dat am fost favorizată de niște note foarte mari, deși era foarte sever. Era un profesor, cât era el de comic și de extraordinar. Era la opusă. Da, ca profesor. Ne punea să repetăm foarte mult, să învățăm foarte mult. Ceea ce acum am văzut și la Institutul de Teatru, tinerii învață foarte greu texte. Ei cred că asta înseamnă libertate. Nu, libertatea este să știi cât mai multe texte și piese pe din afară. Nu să nu le știi. Dar e o muncă. Că a spus de domnul maestru Rădulescu, eu nu mă pot abține să nu vă mai întreb ceva, pentru că nu cred că sunt doar eu cea care îl consideră unul dintre cei mai buni actori români. Așa că ce vă mai amintiți? Mai spuneți-ne ceva. Da, el ne spunea tot timpul despre faptul că suntem copii de duminică ai societății. Că să nu uităm niciodată că cel mai mare actor de comedie este un mare actor de dramă, că drama și comedia sunt foarte apropiate. E doar un pas între cele două și trebuie să le joci cu aceeași credință, că numai atunci vei putea fi comic când tu joci scena respectivă, pentru că practic ne vorbea foarte mult despre tehnica teatrală și iată că într-adevăr, nu, în rolurile astea pe care le-am făcut în celebrele deja telenovele, comedia, e un lucru foarte greu de făcut. E poate mult mai greu decât să joci dramă, pentru că necesită acel ceva în plus pe care trebuie să-l ai practic de acasă, de la mama natură. Trebuie simțită drama, depășită și construit pe acel suport comedia. Da. Și este conflictul între acțiune, între ceea ce faci tu sau ceea ce reprezinți tu și ceea ce vrei să fii. Și sunt foarte multe lucruri de învățat dacă vrei să faci această meserie. Nu se face așa doar... Fără îndoială, ca să poți să transmiți mai departe. Din degete. Să transmiți publicului și poate să inspiri pe cineva. Da, și să creezi modele. Să creezi modele, să creezi un rol. Pentru a crea un rol e o muncă extraordinară. Ultimul rol pe care l-am făcut și cu care am fost și în Sankt Petersburg anul trecut a fost Scaunele din piesa celebră a lui Eugen Ionescu. Un rol extrem de greu, numai 2 personaje și teatrul absurdului, care este un alt gen de teatru pe care trebuie mai întâi să-l înțelegi, să-l pricepi și după aceea să joci într-un anumit fel.
Și a fost o muncă titanică, o muncă de Sisif. Care trebuia construită. Da, plus că textul nu are o logică, nu e o poveste și atunci trebuie să ții minte și la un moment dat simțeai că îți fierbe creierul, pur și simplu. Atât de multe stări. Da, pentru că aveai impresia că nu știi nimic. În următoarea secundă ziceai, Dumnezeule, ce urmează acum? Că nu avea o legătură anume. Erau scene pe lângă scene și în diferite stadii ale vieții și așa mai departe. Că ăsta este teatrul absurdului. Însă de asta spun că vreau să mă fac actriță, nu este ceva pe care pot să mă scol dimineață și spun sunt frumoasă, sunt așa, vreau să fiu. E o muncă de așteptare, de chin, de umilință. Este o meserie de umilință. Dacă te gândești că în fiecare săptămână, sau zicem cum am fost eu luna asta de 4 ori la casting, nu? Oricât de cunoscut ai fi, oricâte roluri ai făcut, trebuie să te duci la casting, te prezinți în fața unui juriu, unui regizor care te evaluează. Te vrea sau nu te vrea, nu? De rolul precedent, în care la fel ați investit foarte mult și te că a fost acum, de exemplu, acum 2 săptămâni, am dat un casting pentru un film american și a trebuit să învăț, eu știu, un text în engleză. Eu am făcut engleză și puțin la școală și puțin însă în particular mai mult. Însă să interpretez în limba engleză este ceva îngrozitor pentru că sunt anumite accente. Și a trebuit să învăț așa și când am prezentat mi-a fost o jenă pur și simplu pentru că nu știam dacă ceea ce interpretez eu... Și nu aveați aceeași stăpânire pe text, nu vă simțeați la fel de nu mă convinsă pe ceea ce spuneați. Da, nu eram la fel de liberă sau să mă simt în... Era o slăbiciune. În apele mele, da. Știi, și e greu după atâția ani de teatru. Totuși, vezi, ai momente în care emoția și poate să te doboare. Este o meserie care implică foarte mult și foarte multă muncă, nu neapărat exercițiu al rolului sau repetarea scenariului, o colecție, până la urmă, de stări, de personaje care trebuie transmise mai departe. O concentrare foarte mare. Doamna Tamara, eu vă mulțumesc foarte mult. Fără îndoială că o să vă mai cer să fiți alături de noi, pentru că povestea trebuie povestită mai departe și mai sunt foarte multe lucruri de spus. Da. Doamna Tamara, în anul 2004, a fost medaliată cu Ordinul Cultural în arta spectacolului, acordat de președintele Ion Iliescu în acea perioadă, iar în 2009 a fost desemnată în cadrul Galei Femeii Anului, un eveniment care a avut loc în Craiova, așadar, dincolo de rolurile și munca și publicul pe care l-ați făcut de nenumărate ori să râdă, să plângă, de la o extremă la alta, ați primit totuși și o diplomă recunoștință bine meritată. Da. Într-adevăr, vă mulțumesc foarte mult. Și eu vă mulțumesc. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături la prima ediție Show for You. Vă promit că până săptămâna viitoare punem la punct câteva detalii care vă vor ține alături de noi, câteva concursuri nu să întârzie să apară, iar invitații pe care o să i-am în continuare în platou și reportajele pe care vi le pregătesc, o să vă amintească că există oameni care pot spune o poveste frumoasă care să vă aducă zâmbetul pe buze, pentru că după o săptămână sau o zi de stres și agitație trebuie să zâmbiți și să vă bucurați, fără să mai țineți cont de criterii impuse de societate sau de tipare ale modernității, nu știu cum să le numesc exact. Sunt Camelia Capitanu și mă bucur că ați fost alături de mine. Ne revedem la următoarea ediție. La revedere!